Dialog privind Găgăuzia. Adoptarea legii privind statutul juridic special al Găgăuziei. Găgăuzia este o unitate teritorială autonomă cu un statut juridic special care, fiind o formă de autodeterminare a găgăuzilor, este parte componentă a Republicii Moldova. Astfel sună articolul numărul 1 din legea cu privire la statutul juridic special al Găgăuziei, adoptată în anul 1994. Documentul a fost elaborat pentru a răspunde aspirației găgăuzilor de a-și păstra identitatea culturală și autonomia în cadrul Republicii Moldova. Subiectul Găgăuziei a fost abordat încă în 1989. Decizia de a forma o comisie la nivelul Parlamentului, care urma să dezbată problema statutului de autonomie găgăuză, a fost luată în 1993. În rezultat, Găgăuzia a fost recunoscută ca o unitate administrativ-teritorială autonomă în cadrul Republicii Moldova. Legea a consacrat limba găgăuză ca limbă oficială în regiune, protejând și promovând astfel identitatea culturală a comunității. Totodată, în Găgăuzia sunt și alte două limbi oficiale. În autonomia găgăuză, puterea legislativă este exercitată de adunarea populară, iar cea executivă de guvernatorul autonomiei, numit Bașcan, și comitetul executiv. Aceste două structuri au puterea de a soluționa probleme de ordin politic, economic și cultural. Legea îi oferă autonomiei posibilitatea de participare la promovarea politicii interne și externe a Republicii Moldova în problemele care privesc interesele Găgăuziei. Adoptarea acestei legi a fost un pas important în soluționarea tensiunilor și disputelor politice dintre Comrat și Chișinău. Dialog privind Găgăuzia.